de pe bolsta. Hai să dăm câteva meciuri. Un mega boss free. 7 nimic. Hai că mi-a picat ceva. Ce noroc am eu. Mi-a picat un mare nimic. Nu e bun de nimic. Hai să vedem pe Bolpes. Să vedem ce quest să facem. Avem ceva aici. Ceva care... Oh, nu! Nu. Acolo cu Iv. La stat. La cucei. Whipper. Hai să vedem dacă facem față la challenge. La cum se numește. Hai să ne jucăm cu Frank, că e destul de bun Frank. E foarte bun Frank. Mă descurc bine cu Frank. Da, Frank, da. Taci acolo. Bă. Nu uitați să dați like. Nu uitați să dați like, prieteni. Eu că am încredere în voi că sunteți cei mai tari de pe pământ din lume. Știu că sunteți. Unde-mi pui Penny, că nu e acolo nimeni? Uite. Care gadgetul e mort. Dai, Nita, așa, Nita! Hai, dă-ți-vă după ursulică, Hai, ursulică, da! Prima rândă, dar mai o rândă. Hai să vedem dacă îi batem pe băieții. Hai să ved. Penny. Măcar l-am avut pe Frank. Că e bine, că e foarte bun. E foarte mega bun. Prea bun. Mamă, dar nu cred că au șans. Nici o trebușoară n-are și nici o trebușoară. Nita, fugi! Te-am pus de... Du-te! Puța! Bananuța! Hai, așa! Nu, fugi! Nita, fugi! Stai-mu! Nu ai șanse. Nu. Vine zona, Nita! Nu! Nimeni nu mă ascultă. Hai să vedem dacă îl batem pe Frank! Hai, câștigăm! V-am zis că câștigăm! Chiar sunteți cei mai tari că mă susțineți aici. Ați dat un like și un subscribe. Nu, de fapt n-am nimic, vă critici. Azi, cu Frank, că e destul de bun. Da. Nu ne batem cu Meg. Ne batem cu Amber. How do I look?
ascultat și acum vă urez bună zi. Pa, pa!